Vasile, de bunăvoie și neserit de nimeni, în căsătorie pe domnișoara Neniu Teodora? Da. Hotărât? Da. Domnișoara Neniu Teodora, de bunăvoie și neserită de nimeni, în căsătorie pe domnul Smârtioșanu Daniel Vasile? Da. Da. Constat că au fost îndeplinite condițiile cerute de lege pentru încheierea căsătoriei și fac cunoscute următoarele dispozițiuni din codul familiei. În România, statul ocrotește căsătoria și familia. Familia are la bază căsătoria liber consimțită între soți. În relațiile dintre soți, bărbatul și femeia au drepturi egale. Relațiile de familie se bazează pe prietenie și afecțiune reciprocă. Soții hotărăsc de comun acord în tot ce privește căsătoria. În urma consimțământului dumneavoastră, liber exprimat, vă declarăm căsătoria. Vă dorim casă de piatră și munul lucrurile. Felicitați-vă soția. S-a semnat. Și spre mine, Doinița. O privire și la noi. Amândoi privirea cu zâmbet. Încă un pic, încă un pic. Bun. Rămâneți aproape de soț, vedeți dacă semnează. Încă un pic. Amândoi privirea și zâmbituri. Zâmbește, zâmbește. Am numai soțul. Aici aveți și buletinele și livretul pentru 7 copii. Martorii l-a semnat, cei care au dat buletinele. Felicitații.